Ce legătură are cancerul cu mâncarea procesată? Dacă ai peste 30 de ani, este posibil să ai deja microtumori în corp, iar dacă ai peste 60 de ani, numărul acesta crește semnificativ. Dar nu te îngrijora, sistemul tău imunitar le ține sub control. Armele vin din activitatea fizică, iar muniția este ceea ce mănânci. Aici intervine rolul crucial al microbiomului tău, care trebuie să fie sănătos pentru a susține sistemul tău imunitar. Dar atenție! Mâncarea procesată distruge acest microbiom vital. Când mănânci alimente procesate, sistemul tău imunitar și microbiomul sunt constant inflamate, luptând împotriva țintelor false create de aceste alimente. Această inflamație constantă poate face ca microtumorile să scape de sub control și să se dezvolte cancerul. Prevenția e simplă. Mănâncă sănătos, include în dieta ta multe legume, fructe și limitează consumul de mâncare procesată. Astfel, sistemul tău imunitar va rămâne vigilent, odihnit și pregătit să lupte împotriva oricăror amenințări, inclusiv a microtumorilor. Sănătatea ta depinde de alegerile tale alimentare. Deci alege înțelept. Dacă și